Bine v-am găsit la o nouă ediție B-School. Astăzi Mihaela Moise este invitata mea. Mihaela, îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația. Și eu vă mulțumesc pentru invitație, cu mare drag. Cu drag și din partea mea. Tu ești o antreprenoare în serie, da? Ai plecat din jurnalism, de fapt, da? Ai părăsit cumva jurnalismul pentru antreprenoriat. Ce te-a determinat să faci această schimbare? După 12 ani de televiziune m-am gândit că vreau mai mult, să zicem așa. Eu vândusem și publicitate pentru televiziuni, adică mă ocupasem și de partea asta de publicitate. Și atunci am hotărât să-mi înființez o firmă de PR și branding și așa am început să fac antreprenoriat, ca să spun. După care, din, nu știu, dragostea mea pentru haine și așa mai departe, mi-am deschis un butic unde vindeam rochii făcute de designer români, doar de designer români. Un business pe care în 6 luni de zile l-am crescut atât de mult încât l-am vândut la un preț destul de bun. Era într-adevăr și într-o zonă foarte bună a capitalei. Deci ai făcut exit. Da, exact. Mi s-a oferit, la început n-am vrut, dar mi s-a oferit destul de mulți bani pe care probabil îi scoteam ca și profit undeva în 2 ani de zile și atunci am preferat să-l vând. Bine, având și stofa asta de PR, să cresc business-uri și așa mai departe, e normal că e o idee să iei business-uri mici sau să le creezi, să le crești și să le vinzi la un preț corect, ca să spun așa, pentru că s-ar putea să-ți aducă un profit mult mai mare decât dacă te-ai axa strict pe business-ul ăla. Și așa a luat naștere atunci magazinul butic, după care a urmat salonul, unde sunteți astăzi. Și este fix povestea despre care spuneai mai devreme, sau mă rog, sunt pașii de care spuneai mai devreme. Da, ai preluat un business deja existent. Au fost pași. Deci am făcut firma de PR și branding, am făcut magazinul care a fost practic invenția mea proprie, l-am vândut, după care, făcând PR acestui salon de înfrumusețare, în momentul în care, după 4 ani de zile, proprietara salonului a hotărât să-și cumpere un spațiu al ei, aici un spațiu cu chirie, un spațiu al ei și să-și deschidă într-un spațiu propriu să nu mai plătească chirie și a vrut să vândă salonul. Nu mă gândeam niciodată să intru în domeniul ăsta de înfrumusețare, pentru că este un domeniu complicat, nu e chiar și necesită extrem de mult timp, dar pentru că eram atașată efectiv de salon, am hotărât să-l cumpăr eu și iată, deja am 2 ani jumate. Aproximativ 2 ani jumate de când îl am. Avantajele și dezavantajele preluării unui business, care ar fi, Mihaela? Păi depinde de tipul de business, depinde de domeniul de activitate al businessului. Dacă preiei un business care este deja în faliment, trebuie să ai un potențial și un capital financiar destul de mare ca să-l repui pe picioare și să-i faci un rebranding, apropo de prima mea firmă, să-i faci un rebranding. Pentru mine a fost foarte ușor pentru că eu i-am deschis porțile salonului, eu l-am promovat, i-am gândit oarecum un pic conceptul și după aceea a fost foarte simplu să-l preiau și să-l duc mai departe. Dar în momentul în care vrei să preiei un business trebuie să fii foarte atent. Odată dacă ai mai făcut treaba asta și odată în ce stadiu este businessul în momentul în care vrei să-l preiei. Plus că pe lângă branding, pe lângă imaginea propriu-zisă, contează și ce este în spatele ușilor salonului, da? Spre exemplu, personal, adică aici știu că este clar. un subiect sensibil. Eu în 2 ani de zile am reușit totuși să-mi formez o echipă puternică, zic eu, pentru că noi ne luptăm pe piață, mai ales în București, sunt enorm de multe saloane. S-au închis și foarte multe acum după perioada de urgență, foarte mulți n-au rezistat și nouă ne-a fost greu să rezistăm, pentru că atâta timp cât Horeca a fost lockdown și noi funcționăm destul de greu, pentru că femeile nu mai au de ce să vină toată ziua la coafor, să se aranjeze, pentru că serviciul de acasă, Horeca nu funcționează, evenimente zero, n-ai voie să ieși din casă, unde să se ducă? Și atunci noi am funcționat extrem de greu, dar eu consider că cine reușește să treacă de perioada asta va avea un mare succes. Pentru că dacă în perioada asta reușești să te menții și, într-adevăr, e extrem de greu, atenție. Am avut o echipă destul de înțelegătoare, am reușit să accesez IMM Invest, am reușit să mai fac o linie de credit, adică
greuț, dar asta pentru că în 2019 am avut succes cu business-ul, că altfel nu îmi dădea nimeni nimic. Și sunt foarte mulți care au deschis în 2019, n-au avut profit pe 2019 și n-au putut să acceseze și au dat faliment instant. Și sunt pe diverse grupuri și site-uri, sunt deprimată când mă uit că văd că antreprenorii își vând pe bucăți scaunele, perile, fönul, plăcile de păr, adică efectiv, uite, mi se face pielea de găină pentru că mă iau depresiile, că eu știu câtă muncă investești într-un salon de înfrumusețare. Uneori îmi pare rău că m-am apucat de business-ul ăsta, alteori îl consider o provocare a vieții mele, ca să-l fac nu știu, să-i pornească din nou motoarele acum după pandemie. Aici, vezi tu, când toate merg și al tău nu merge, atunci ai o problemă și trebuie clar să te axezi să cauți problema respectivă, dar în momentul în care nu merge deloc domeniul ăsta în perioada asta, trebuie să faci cumva să-ți menții clientela aia puțină care a mai rămas. Pentru că foarte multe sunt reticente din cauza virusului, foarte multe sunt reticente din cauza cash flow-ului, pentru că nu mai au bani cash și oamenii țin de banii puțin pe care mai au, le-au scăzut și lor salariile, cum ne-au scăzut și nouă încasările. Și atunci eu ce am făcut? Am redus extrem de mult prețurile, adică extrem de mult. Am făcut oferte zilnice și am încercat să ofer clientelor mele fidele, care erau deja cliente fidele, să le ofer, nu știu, lejeritatea de a veni în continuare și de a folosi serviciile salonului nostru. Pentru că una e când plătești o sumă nesemnificativă pentru un spălat și coafat, care pentru mine puțin câte puțin înseamnă să-mi duc business-ul mai departe, dar pentru tine nu înseamnă nimic, adică e ca și cum ai mânca o prăjitură în oraș, mă duc, mă spăl pe cap și mă coafez și plătesc 50 de lei, să zicem, da? Și atunci nu e o sumă extrem de mare ca eu să fiu coafată toată săptămâna și am încercat să ofer. De la 1 februarie am reluat prețurile dinainte de pandemie și lucrurile încep să se așeze, zic eu, acum că Horeca e deschisă, evenimentele reîncep. Nu știu în ce limită, 30% din capacitate, dar suficient cât și noi să ne mai mișcăm puțin și să reușim să plătim în continuare toate dările și către stat, și către angajați, și către proprietari unde plătim chirie. Dacă ar fi să te gândești care a fost cea mai mare provocare a ta ca antreprenor, ce ai alege? Ce mi-ai povesti? Păi, cred că cea mai mare provocare este în continuare aceea de a mă împărți între soție, mamă și antreprenor sau, mă rog, asta a fost provocarea vieții mele. Eu am cumpărat salonul și în aceea zi am născut. Am născut cu o lună înainte de termen. Deci de asta eu îmi făcusem calculele, mă gândeam că mai am o lună de zile cât să-i pornesc motoarele business-ului și așa a fost să fie. La 10 zile eu veneam cu copilul aici, în salon. Am avut zile în care soțul meu alerga cu pompa de alăptat între casă și salon și cu biberoanele înapoi acasă sau cu copilul, pentru că era și foarte frig, fiind noiembrie. La 1 decembrie am deschis salonul, dar am născut în noiembrie și era destul de frig să iasă tot timpul cu un copil nou născut prematur afară, să vină cu el în salon, să-l alăpteze, să ducă înapoi acasă 3 ore, iar să se întoarcă. Și uite așa, luni de zile am făcut treaba asta. Cred că asta a fost o provocare mare pentru mine și este în continuare, pentru că în momentul de față am renunțat să mai am manager, pentru că suntem în pandemie și trebuie să tăiem costurile la maxim ca să pot să-mi țin angajații și atunci eu trebuie să vin zilnic și să stau zilnic aici. Am dat copilul la grădiniță de la 1 an și 8 luni, adică sunt niște provocări astea de a fi mamă și antreprenor, nu este ușor, mai ales că n-am avut nici ajutor, nici părinți, nici soacră, deci n-am avut cu cine să las copilul și cred că asta este cea mai mare provocare a mea ca antreprenor, să mă împart între business și copil. Îmi spuneai că ai apelat la granturi, la programe de susținere oferite de stat, da. Inclusiv la un credit bancar. Da. Cum a fost experiența? Este complicat să accesasem înainte de izolarea propriu-zisă de starea de urgență, accesasem un credit, urma să semnez. Ne-au închis, mi-au refuzat creditul. Eu vreau pentru investiții în momentul ăla, adică
ca să funcționăm, eram bine. Vreau pentru investiție, în aparatură, știu, de remodelare corporală, chestii de genul ăsta. Bun, mi-au refuzat. Deși eu mă încadram cu dosarul perfect. Bun. S-a terminat izolarea pe 15 mai, m-au sunat imediat că putem relua creditul. Eu, între timp, aplicasem pentru IMM Invest. Se dăduse drumul programului. Am fost refuzată la IMM Invest de către bancă. În schimb, mi-au dat creditul normal. Aici gândiți-o dumneavoastră, adică e destul de... Deci mă încadram clar să iau IMM Invest. Mi s-a refuzat. Am luat creditul normal, că trebuia să merg mai departe. Aveam chirie pe 6 luni de plătit, adică nu aveam cum să stau. Am luat creditul, după care m-au sunat că îmi dau și IMM Invest o linie de credit. Linia asta de credit, pentru cei care nu știu, dobânda e subvenționată de stat, o parte din dobândă e subvenționată de stat, 8 luni de zile nu plătești nimic, 3 ani de zile plătești o dobândă, dar mai mică, și după 3 ani trebuie să dai toți banii înapoi. Adică ajutorul e atunci, pe moment, e ca și cum ai luat niște, e tot un credit, da? Da. Și am aplicat, am făcut tot ce se poate pentru business ca să-l mențin și am aplicat și pentru granturi. Am înțeles că s-au suplimentat fondurile, de fapt clar s-au suplimentat pentru toți aplicanții. Pentru granturi am aplicat pe partea asta de organizări evenimente, pentru că pe codul Caian de Saloane nu se dau granturile măsura 2. Având profit pe 2019, iarăși nu știu statul ăsta cum ne ajută pe noi, sincer, nu vreau să fiu răutăcioasă și niciun fel, pentru că statul îți dă doar dacă ai avut profit pe 2019. Dacă n-ai avut profit pe 2019, nu poți să aplici pentru granturi și îți dă 15% din profitul din cifra de afaceri de pe 2019 doar dacă ai avut profit. Mă încadrez undeva, nu știu, la vreo 14.000 de euro, ceva de genul ăsta. Am trecut de toți pașii. Banii sunt alocați de mult. Suntem în februarie. N-am văzut niciun contract, nimic. Mă încadrez perfect. Cu certificat de stare de urgență, cu tot. Banii sunt într-un cont. Așteaptă așa să se împrăștie cumva la noi, dar ei nu înțeleg un lucru, noi nu mai rezistăm. Și nu numai eu, nu ca salon, noi firmele, antreprenorii mici, IMM-urile, nu mai rezistă. Adică noi visăm oricum la banii ăia, îi așteptăm pentru că vor fi banii ăia vor fi bineveniți și va fi soluția noastră de a mai merge mai departe încă o perioadă. Dar unde sunt? Adică nu poți să aplici de 6 luni și să aștepți, banii sunt alocați. S-a mărit bugetul pentru toți cei care au aplicat. Nu vin banii. Unde sunt banii? Înțelegi? Și atunci este extrem de greu. Ăla e un suport pentru noi de a merge mai departe încă 6 luni, nu știu. Dar nu sunt. Îi aștept. Da. Tu și mulți alții. Da, sunt foarte convinsă. mulți. 22.000 de IMM-uri. Greșeli ai făcut ca antreprenor? E bineînțeles, le faci zilnic. Adică asta e o prostie să spui că nu. Faci pentru că nu te-ai născut antreprenor. Ideea este să și înveți din greșelile aia pe care le faci, ceea ce nu este cazul meu. Eu nu prea, adică învăț, dar într-o anumită măsură. Dă-mi așa o greșeală, două. Da, greșeala mea este că nu prea fac diferența între, cum să o zic, ca să nu, că o să se uite și angajații mei și să nu înțeleagă. Nu fac diferența între prietenie și angajator-angajat. Eu sunt prietenă cu ei, lucru care, mă rog, mi-aduce o bilă neagră în business. Le permit multe și la un moment dat, nu e cazul echipei mele, dar la un moment dat am și tot schimbat oameni și la un moment dat asta se cauzează, adică nu e... În business trebuie să separi lucrurile. Și atunci poate că varianta managerului era binevenită, numai că nu mi-o permit în perioada asta. Poate dacă vin granturile, cine știe, dar nu-mi permit în perioada asta, adică sunt niște bani pe care pot să-i aloc fie în publicitate, fie în produse mai bune, fie în angajați, decât să plătesc un manager. Adică și ei mă ajută pe partea asta, pe comenzi la furnizori, pe răspuns la telefoane, pe programări, pe încasat, pentru că nu se merită în perioada asta să mai plătim un manager. Dar da, sunt în căutare de un manager bun și sper să-l găsesc și să fie ok. Când te-ai apucat de antreprenoriat, aveai cunoștințe Uite, în business? Nu aveam cunoștințe în business când m-am apucat de antreprenoriat, dar faptul că m-am ocupat de publicitate pentru alți antreprenori, pentru creșterea afacerilor lor, te ajută treaba asta.
Adică aici cred că a fost... Ai avut de la cine să furi, practic. Cred că de aici, da. Meserie, să-i spunem. Da, de aici. M-a ajutat treaba asta, că am promovat alte afaceri și atunci din moment ce știi să promovezi o afacere, ar fi culmea să nu știi să promovezi pe a ta. Ai pus accent foarte mare pe promovare. Da. Am cheltuit bani mulți în social media și 100 de lei la zi, ceea ce nu e puțin pentru un salon de înfrumusețare, poate pentru alte business-uri, depinde cât de mari sunt, așa, dar feedback-ul e bun. Oricum, în general, dacă nu ești activ pe social media, n-ai cum să dezvolți un business în ziua de azi. Cât de mult contează social media și promovarea într-un business? Eu am avut noroc că eram deja eu urmărită ca persoană din TV, da? Ca reporter, jurnalist. Veni cu brandul personal. Am venit cu brandul personal și am pus un pic amprenta, pentru că era suficient să spun pe conturile mele de socializare că am deschis un business nou, am nu știu ce, pentru că mă urmăresc undeva la 100.000 de oameni. Dar și-au venit mulți de curiozitate, atenție, adică am avut clienți care au venit din Craiova ca să mă vadă pe mine în mod special, vin, dar să fiți acolo, că vreau să vă cunosc, că v-am văzut la televizor, chestii de genul ăsta. M-a ajutat foarte mult treaba asta, nu pot să zic că nu, dar cred că contează așa, 30% promovarea, 50% echipa, 10% locația și 10% produsele pe care le folosești. Cum îți aduci primii clienți într-un startup? Prin echipă. Primii clienți vin din echipă. În domeniul de înfrumusețare. Uite, de exemplu, mai am un business, sunt unic importator, am exclusivitate pe România de un material care înlocuiește pardoseală. Da, un material de construcție. Se numește microciment. Nu, asta e firma, nu fac reclamă. Deci microciment, mulți din construcții știu despre ce vorbesc. Se toarnă 3 mm și înlocuiește, pui peste grese, peste, pardoseală, în casă, rezidențial și afară. Gândește-te că eu am adus un produs nou pe care lumea nu-l cunoștea deloc pe piața din România. Cei care sunt în construcții de mulți ani și așa, auziseră despre produs pentru că era de afară, da? Și se lucrează foarte mult afară cu el. Cum poți să-l promovezi? Decât pe social media. Accesul la informație în momentul ăsta vine din social media. O pagină de Facebook, o pagină de Instagram, bani băgați în Facebook și în Instagram. Și de acolo comenzi. După care ai făcut în casa cuiva, te recomandă și așa mai departe. Deci în momentul în care faci un business, ce nu înțeleg, eu am problema asta în momentul în care vine un client pentru prima dată să-l ajut cu partea de promovare, pe PR, da? Când vine un client prima dată să-l ajut pe partea de promovare, când aude că trebuie să aloce o sumă, zic ok, fiul meu lunar este de, al firmei, că e pe firmă, da? Este de. Câți bani alocați pentru publicitate? Și pentru promovare și pentru branding, rebranding și așa mai departe. Și îi spun, păi cum, dacă vă dau dumneavoastră banii ăștia, fiul ăsta, pentru ce să mai... Nu, atenție, ăsta e un salariu al meu, ca eu să-ți lucrez mai departe. Mai ales oamenii care sunt la început, care n-au făcut business deloc, nu înțeleg că în momentul în care îți faci un business plan, 10% din cât investești în tot business-ul trebuie să-i bagi în promovare. Indiferent, outdoor, inside, social media, oriunde, TV, radio, trebuie să-i bagi în promovare. Pentru că altfel, cum să te faci cunoscut? N-ai cum, poți să fii cel mai bun, poți să ai cele mai bune produse, poți să oferi cele mai bune servicii dacă tu nu te faci cunoscut. N-ai cum. Și aici asta e, trebuie să aloci o parte din bani, din profit, din investiție, trebuie să-i aloci pentru promovare. Altfel, n-ai cum să-ți aduci primii clienți. O să stai, știu foarte multe business-uri care au dat faliment instant și erau extrem de bune, extrem de bune. Mai am un chestionar fulger acum. Timp liber sau bani? Ce preferi? Bani. Sunt sinceră. Bani. Nu mai am timp liber. Adică dacă am timp, dar nu-l consider timp liber. Timpul cu copilul nu e timp liber sau cu familia. Aloc timpul ăsta cu familie. Dar dacă aș avea un timp pentru mine, sigur, crede-mă că sunt pe telefon, așa. N-am. Business național sau internațional? Și în cazul meu, adică eu import, dar național sunt
România. Eu nu pot, deși câteodată mă gândesc să plec, nu. Aici, soțul meu a locuit 12 ani în America și s-a întors cu 3 zile înainte să nasc eu și s-a stabilit și el în România. Puteam să mă duc acolo. Cetățean american, copilul, avea business deja dezvoltat acolo, puteam să rămân acolo. Nu, România. Workaholică sau dedicată, cum te-ai descrie? Dedicat. Nu. Credit sau bani personali pentru investiții? Credit. Folosești banii altuia ca să-ți faci tu bani. E mult mai simplu. Banii personali investești și pe ea, dar dacă poți să accesezi credite, da. Credite. Uite, pentru că ai fost și angajat, dar și angajator, dă-mi un avantaj și un dezavantaj pentru fiecare dintre cele două statuturi. La ce te referi când spui să-ți dau dezavantaj ca angajator? Ce dezavantaj ai? Ce avantaj și ce dezavantaj Stresul, ai? ca angajator, stresul, responsabilitatea este majoră, mai ales în perioada asta în care pui capul pe pernă și te gândești că mâine trebuie să dai 10 salarii și tu n-ai încasat nimic. Adică asta te omoară și nu pentru că n-ai încasat pentru tine în buzunar, eu cel puțin asta este la mine problema, nu că n-am eu în buzunar, ci că trebuie să le dau și n-au ei, asta e o problemă pentru mine, stresul. Și ca angajat, nu știu, uneori mi-e dor să fiu angajată. Dezavantajul ca angajat n-a fost cazul meu, dar libertatea de a alege, depinde de angajatorul tău. Și avantaj? Avantaj? Stabilitate și, mă rog, mai puțin ai responsabilitate și ca angajat, dar ai o stabilitate. Și ca angajator, avantaj? Faptul că te poți dezvolta mai mult și liber și poți să-ți pui în practică orice ce-ți vine în cap, știi? Ce sfat i-ai da unui tânăr care își dorește să facă un business, să înceapă un business? E greuț. Depinde și de business, dar seriozitate, devotament și perseverență. Perseverența, să ajungi acolo unde îți dorești, asta este cel mai important, să fii perseverent în ceea ce vrei să faci. Mihaela, îți mulțumesc foarte mult că ne-ai împărtășit experiența. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit. Ne revedem săptămâna viitoare cu o nouă poveste antreprenorială.